Sănătate la toți! Eu azi vreau să cânt imnul deșteptării, pentru ca să vă trezesc memoria din genele voastre și să vă invit să ne întoarcem acasă. Pentru că nu degeaba noi ne-am născut în Dacia. Noi am venit pe pământ ca să renaștem Dacia. Acum este în România un individ care vorbește despre strămoșii noștri și vă vinde vouă tricouri. Individul ăsta vorbește despre strămoșii noștri nu ca să vă trezească memoria genetică, dar pentru ca să vă umfle în chept și să vă trimată la război. Asta eu am cântărit după discuțiile care le duce el. El vă spune vouă că voi sunteți indo-europeni. Indo-europeni îs țigani, pentru că ei vin din India. Dar noi la bază venim din Daria, care se găsește sub ghețarii de la Polul Nord. El vă spune vouă că în România s-au găsit cele mai vechi scrieri, etc. Asta sunt prostii, pentru că scrierile noastre există atâta timp de când existăm și noi, milioane de ani. El vă spune vouă că noi suntem o națiune. Asta sunt programe când îți spune că ești indo-european, că ești națiune, noi suntem rod. Strămoșii noștri spuneau norod, rodul nostru. Rodul, asta e Dumnezeu, asta e Creatorul, asta e absolutul care ne-a dat nouă viața. E foarte important. Imnurile astea când le cântă deșteaptă-te românii, tu n-ai să trezești niciodată dacă tine să te numească român, dacă ai să te numești român, dacă ai să te numești națiune, n-ai să te trezești niciodată, dacă să te numească indo-european, n-ai să te trezești niciodată. Noi suntem slavoni, toți oamenii albi, slavonii compuși din kazași și arieni. Limba slavonă noi o vorbim, asta e limba slavonă. Data viitoare să mai dau o lămurire, că e simplu, pur și simplu trebuie să cântărești. Și limba asta latină tot vine din limba slavonă, pentru că reptilele nu inventează nica, ele modifică. Au luat limba slavonă și au modificat-o puțin. Și pe urmă au început să ne latinizeze pe noi înapoi. Așa că eu azi cânt imnul deșteptării. Da, indivizii ăștia care vorbesc că voi sunteți indo-europeni, ei pur și simplu vă umflă în chept și vă pregătesc de război, ca să vă trimată la război, să vă extermine în război. Pentru că la război tot timpul pleacă cei mai voinici bărbați. Pentru ca femeile voastre să rămâie și să le fută ei. Cum le-au făcut la ucraineni, cum le-au făcut la nemți, cum le-au făcut Napoleon la francezi. Noi suntem oameni cu sângele roșu. Dar ăștia care stau la conduceri, preoți în majoritatea cazurilor, ăștia cu sângele albastru. Îs creați din reptile, în sens direct. Bun, eu azi cânt cu imnul deșteptării. Vântul suflă fără jele, frunza de stejar. Rodul meu este plecat mai tot după hotar. Dușmanii ne-o rup țara în șepte și ne cârmuiesc. Cu vraja religiei viclenii ne hrănesc. Dar ceasul deșteptării acum a venit, eu Duhul rodului în mine îl trezesc. Un sânge și o cultură, o țară noi avem, dar nu din borătură, dar dacii noi suntem. Găsește vina noastră în cei și-am devenit, că nu am fost uniți, noi mult am mai plătit, că n-am păstrat știința strămoșilor către natură, ne-am prefăcut din zei, în roghi fără cultură, dar încă nu-i târziu, cât nu s-a stâns lumina din ochii cei senini, rodul nostru e viu. Azi ne renaștem din scrum, rodul meu să-l văd pe drum, acasă noi ne întoarcem când nu timpurile de pace,
rodul nostru să-l slăvim, pe strămoși să-i pomenim, și pe steaguri Dachia, o venit timpul să scrim, arma să o mânuim, dușmanii să-i mântuim, că cât timp noi am dormit, dușmanii i-au chefuit. Pentru cei care vor pământ, pământ le vom da în pământ, pământul nostru e sfânt. Acum știm ce ne suntem, sângele îl vom păstra mereu, căci forța întunecată vrea să ne spurce cu al său. Și-o venit timpul să scoatem lupchișei cu coz de zmeu. Vântul suflă fără jăle, frunza de stejar, rodul meu s-o adunat, armă în mână la hotar. Doina iar va răsuna pe câmpiș în casa ta, rodul nostru în veci va exista. Maica când ni cuprindea, tot pământul tremura, fiți uniți până la moarte, Maica în șoaptă ne spunea, rodul nostru în veci va exista. Foarte important, strămoșii noștri schimbau numele la copil la 12-13 ani. Asta e foarte important, pentru că după legile naturii, numele ăsta care ne-l dă la naștere, el e nume de copil. Și noi când schimbăm numele, îi schimbă soarta, îi schimbă linia realității, îi schimbă vibrațiile, pentru că cu strămoșii noștri la 12-13 ani îi dădeau alt nume de matur și nume care e la vibrații înalte. Numai că asta e ceremonie foarte serioasă și trebuie să asumi că porți numele ăsta. Nu că ai plecat și te-ai măritat cu reptile și tu vrei să-ți schimbi numele, să faci ceremonia asta care o făceau strămoșii noștri, așa nu merge. Ca ăștia care s-au corșit cu alți sângi, ăștia, în majoritatea cazurilor, nu or să mai vie în altă viață în rodul nostru. Rodul s-a deconectat de la dânși, așa că ceremonia este pentru oamenii care au păstrat sângele. Și ceremonie foarte serioasă, eu o să lămuresc cum să faci, poți să o faci singur. Și pleacă direct de la tine, asta să faci într-un râu, cu apa pleacă toate bolile, toate programele astea, toate nodurile care le ai în câmpul tău biologic. Așa că data viitoare eu o să dau, asta e o ceremonie foarte serioasă. Și pur și simplu cântăriți toată informația, pentru că azi, în ziua de azi, e potop de informații. Aici și este potopul care a venit, potop de informații. Cântăriți pur și simplu și uitați-vă și corespunde mai mult la realitate. Și nu vă dați după provocările reptililor. Acum, mai ales că au băgat toată tehnica asta militară pe pământul nostru, nu vă dați la provocare. Cu Ungaria, cu Ucraina. Lăsați-i strimată copchiilor de reptili să-i trimată la război. Chiar dacă nu o să ne mai rup țara, în câțiva ani noi o să recuperăm tot înapoi. Nu vă dați la provocări. Pentru că reptilele simt că le-a venit ceasul. Eu nu zic cu rău. Ele și-au făcut treaba lor și ne-au învățat pe noi minte. Dar ele simt că a venit ceasul și vor să vă bage în război ca să rămâi cu femeile voastre. Sănătate!